Hai să mergem unde căuta el. Căuta aici, am greșit eu. Nu aici căuta. Ia aici. Pac, venea așa, tac, tac. Tac, tac, venea. Și era tot. Deci, tot. Totul, bă. Vedeți cât a săpat? A săpat nebunul ăsta de... Stați că am lag și din cauza asta. Este lag pe serverul ăsta ca naiba. Lume. Dar n-avem ce face, ne jucăm. A intrat unul. Bum.